Bună, dragii mei, eu sunt Angelica Iordănescu și bine v-am regăsit pe canalul meu de YouTube. Astăzi, așa cum bine v-am obișnuit, vom discuta despre ultimele întâmplări care au avut loc în emisiunea Fenomen Survivor România 2022. Înainte de a începe, vreau să vă prezint cartea mea, Despre mine, despre tine, despre noi. Poate mulți dintre voi nu știu, însă înainte de a mă căsători, eu am scris o carte despre cel care urma să devină soțul meu. De aceea este semnată Angelica Păslaru, numele anterior căsătoriei. Este un roman de dragoste captivant în care sunt sigură că mulți dintre voi se vor regăsi. În descrierea acestui videoclip v-am lăsat linkul care vă va duce direct către locul în care găsiți cartea disponibilă spre vânzare. De asemenea, vă invit să vă abonați canalului meu de YouTube, dacă nu ați făcut-o deja, să dați un like și un share acestui videoclip, pentru că în felul acesta mă încurajați să postez din ce în ce mai des. Vă mulțumesc! Dragii mei, în emisiunea de marți îi avem în prim plan pe Vulturi și pe Tigri, care discută în baracă despre schimbările la care au luat parte la Consiliul de Nominalizare. Marian este cel care deschide discuția și îi întreabă pe toți ce părere au despre Game Changer. În ceea ce îi privește pe Tigri, aceștia sunt încântați de aceste schimbări. Însă pe Marian îl simt un pic supărat, pentru că el, în momentul în care se juca imunitatea individuală, avea cele mai mari șanse să câștige colanul de imunitate individuală. L-a câștigat de foarte multe ori, era acolo, împreună cu Blaze. El se afla întotdeauna printre ultimii și, dat fiind faptul că această schimbare a intervenit pe neașteptate, a fost o surpriză pentru toată lumea, Marian se gândește că el nu va mai putea fi imun la consilii. Pentru că el nu se numără printre cei mai rapizi concurenți de la Survivor. În baracă, discuțiile au continuat. Doar că Ionuț a fost cel care a schimbat subiectul și a întrebat pe Vulturi care a fost strategia din spatele alegerii de la ștafetă. Ionuț a avut un plan bine pus la punct, dacă mă întrebați pe mine. El a încercat să îi descoase pe Vulturi. Alex Delea și-a dat seama de intențiile pe care Ionuț le are și n-a vrut să dezvolie nimic. Însă Elena, fiind mai mică, fiind cea mai tânără de la Survivor, s-a deconspirat și a spus că alegerile la ștafetă s-au făcut în funcție de cine a adus cele mai multe puncte, cine a dat mai bine la final și cine s-a simțit 100% pregătit să intre și să câștige ștafeta. Astfel că Ionuț, de acum încolo, știe exact care sunt strategiile echipei adverse. În această discuție a simțit nevoia și Alexandra Duli să intervină, spunând că și ea și-ar fi dorit să intre la ștafetă, însă, dat fiind faptul că alegerea grupului a fost Elena, s-a conformat. Alex Delea i-a atras atenția și a reproșat acesteia faptul că la ștafetă nu a zis nimic, nu a ridicat mâna să spună că se simte pregătită, că se simte capabilă să intre la ștafetă. Discuția s-a încheiat odată ce ploaia și-a făcut simțită prezența. Din fericire pentru concurenți, de data aceasta a fost o ploaie scurtă, de vară, specifică Republicii Dominicane. Dimineața, în baracă, discuțiile despre Game Changer continuă. Ionuț este fericit că nu echipa Tigrilor a fost cea care a inaugurat această schimbare, ci Vulturii, pentru că, spune el, acum știu la ce să se aștepte. El consideră că această schimbare este fair play pentru toată lumea. În ceea ce îi privește pe nominalizați, aceștia se gândesc că poate fi ultimul lor traseu aici la Survivor. Poate fi ultima lor zi pe insulă. Elena se simte în pericol și declară în baracă, de față cu toată lumea, faptul că abia acum înțelege ce înseamnă să fii nominalizat, pentru că ea
este pentru prima dată în această postură și se bucură de această experiență mai mult ca niciodată. Despre Game Changer, Elena declară la testimoniale că prea se învățaseră cu colanele, prea știau la ce să se aștepte și îi place că în această emisiune ai parte de emoții pentru că, spune ea, monotonia nu își are locul la Survivor. În ceea ce privește pe Marian și pe Alexandra Duli, amândoi își doresc să rămână în această competiție cât mai mult cu putință. Mutăm discuția la micul conflict care a avut loc între echipe. Alex Delea povestește la testimoniale cu lux de amănunte de la ce a pornit conflictul. El spune că a venit cu cocos, s-a dus, a strâns cocos, a adus lângă baracă, Ionuț i-a cerut un cocos, acesta i-a dăruit, iar mai apoi Doru a venit la el și i-a atras atenția spunându-i că de ce îi dă cocosul lui Ionuț? Că și echipa tigrilor are cocos și ar fi putut să mănânce cocos de la ei. Alex Delea, timorat de către echipa sa, echipă care l-a tot certat, reproșându-i că prea se duce la adversar când pierde jocul, prea este amabil și drăguț cu adversarul. De ce dă mâna cu adversarul în loc să vină la echipă? Știți foarte bine că am vorbit despre asta. În momentul în care Doru i-a spus de ce i-a dat cocos lui Ionuț, Alex Delea s-a simțit vinovat. El declară aceste lucruri la testimoniale spunând că după ce Doru i-a zis aceste lucruri, se aștepta ca echipa să-i sară în cap. În contextul în care, până la urmă și până la coadă, el fusese după cocos, erau cocoșii lui până la urmă. Martor la această discuție a fost Alexandru Nedelcu, care a văzut schimbul de replici dintre Doru și Alex Delea. A văzut că, după ce Alex Delea i-a dat lui Ionuț un cocos, după ce Ionuț s-a îndepărtat de baracă, Doru s-a dus la Delea și i-a spus de ce i-a făcut asta. Iar pe Alexandru Nedelcu l-a deranjat faptul că Doru nu a avut curajul, tăria de caracter să spună de față cu Ionuț faptul că l-a deranjat că Alex Delea i-a dat un cocos. Până la urmă și până la coadă nu înțeleg care a fost motivul pentru care Doru s-a băgat în această discuție. Alex Delea adusese cocos pentru el sau n-am înțeles de unde până unde. Alexandru Nedelcu a intervenit, a avut o remarcă la adresa lui Doru, i-a spus că până la urmă și până la coadă nu scrie numele lui pe cocoșii dați de Alex Delea lui Ionuț. Doru i-a răspuns acestuia ca un copil de 12 ani, în contextul în care are 30 și ceva. A fost o discuție copilărească. Alexandru Nedelcu i-a spus, dar ce, ori e scris numele tău pe cocoș? Iar Doru i-a spus, da. La vârsta lui Doru, sincer, aveam pretenții din partea lui să nu se comporte ca un copil de 12 ani. Îi dau dreptate lui Alexandru Nedelcu. De ce, Doru, n-ai avut curajul să spui de față cu Ionuț ce te deranjează? Alexandru Nedelcu l-a strigat pe Ionuț, astfel încât să vină și să audă și el ce anume are Doru să-i reproșeze. În momentul în care Ionuț s-a întors la baracă, Doru i-a spus că lui nu i se pare normal să ceară de la Alex Delea un cocos în contextul în care ei au cocos. Doru a spus că Alex Delea este binevoitor, însă în momentul în care se vor duce în junglă după cocos și nu vor mai găsi, să vedem atunci ce se întâmplă. Hai să fim serioși că nu o să-i lase cei de la Survivor pe concurenți fără cocos. Asta este grija lui Doru, să nu cumva să rămână fără cocos, că moare de foame. Să stea liniștit că până acum, niciun sezon Survivor România, concurenții nu au rămas fără cocos și au fost destui. Au fost destui concurenți la Survivor. Mi s-a părut o discuție copilărească
Și culmea, Doru a fost cel care a iscat-o. Elena, la testimoniale, a spus că Alexandru Nedelcu a încercat să bage bățul prin gard. Dacă Elena ar fi fost prezentă la acea discuție, nu cred că ar mai fi avut această părere. Însă, dat fiind faptul că Elena are 19 ani, oricât de matură s-ar crede ea, mai are multe de învățat, astfel încât să aibă o părere pertinentă, să poată să vadă lucrurile așa cum sunt ele de fapt. Ea continuă spunând că acum ceva timp Blaze s-a dus la Tigri și le-a cerut un cocos. TJ a vrut să-i dea din cocoșii echipei Tigrilor, iar Ionuț l-a oprit spunându-i că ei vor mânca acei cocoși. Nu știu ce să zic, sincer vă spun, nu știu ce să zic, în contextul în care până acum Ionuț și TJ au adus cocos pentru ambele echipe, afirmațiile Elenei se bat cap în cap. Știți foarte bine că a mai fost o discuție în acest sens. În momentul în care TJ a cerut un cocos de la echipa Vulturilor, de la Marian, și acesta l-a refuzat pe motiv că nu știu ce boluri vrea să-și facă din ele. Adică, cine să-i mai înțeleagă? Vulturii spun că Tigrii nu le dau din cocoșii lor, Tigrii spun că Vulturii nu le dau din cocoșii lor aduși de ei, însă imaginile arată altceva. Și, din păcate, dat fiind faptul că vorbim despre o emisiune televizată, imaginile sunt grăitoare. Indiferent ce ar declara unul și altul la testimoniale, noi telespectatorii am văzut. Noi telespectatorii l-am văzut și pe TJ și pe Ionuț oferind din cocosul lor, l-am văzut și pe Alex Delea, la rândul lui, oferind echipei Tigrilor din cocosul adus de ei. Eu nu înțeleg de unde până unde s-a ajuns la acest conflict. Mă bucur tare mult că s-a încheiat, cu bine, sper. Concurenții nu știu de ce să se mai ia și au găsit motivul, cocosul. Cocosul este motivul principal pentru care echipele de la Survivor se ciocnesc. Mutăm discuția la jocul pentru comunicare. Recompensa acestuia a fost un apel vocal cu un prieten pe WhatsApp. Vulturii au fost cei care s-au bucurat de aceste apeluri. A fost un moment emoționant ca de fiecare dată. Scorul a fost de 10 la 8. Nu s-a mai ajuns la ștafetă. Ștefania a fost cea care a pierdut punctul și dat fiind faptul că s-a simțit vinovată că nu și-a adus echipa la ștafetă, ea a avut o izbucnire pe banca Tigrilor. Ea a spus că nu poate câștiga mereu, chiar dacă dă totul. Din tonul vocii ei s-a simțit supărare, frustrare, dat fiind faptul că a pierdut în fața Elenei. În ceea ce îi privește pe Ionuț, pe Alexandru Nedelcu, pe TJ, pe ceilalți concurenți care compun echipa Tigrilor, aceștia au acceptat înfrângerea, numai Ștefania nu. Dat fiind faptul că Vulturii au câștigat jocul pentru comunicare, dat fiind faptul că Tigrii n-au reușit să facă tripleta, Vulturii s-au bucurat. Au avut o explozie de fericire. Iar Ștefania a spus că nu îi se pare normal să ai asemenea reacții, pentru că uite, domnule, ei când au câștigat recompensa și imunitatea nu au făcut așa. Mi-a plăcut foarte mult că Alexandru Nedelcu a intervenit și a spus că la jocul pentru imunitate, când au câștigat, el a fost extraordinar de fericit și s-a plimbat pe lângă banca adversarilor, a țopăit de fericire. El
Și a încheiat fraza spunând că atunci când nu știi să pierzi, te oftici când îi vezi pe ceilalți că se bucură. Tigrii s-au întors pe insulă, iar în baracă discuțiile au continuat. Alexandru Nedelcu spune că îi pare rău că nu a reușit să câștige jocul pentru comunicare, pentru că știa sigur că va vorbi cu unul dintre cei mai buni prieteni ai lui, cel care este și nașul fetiței lui, și astfel ar afla mai multe informații despre ea, despre soția lui. Se pare că slăbiciunea lui Alexandru Nedelcu este nati. Pentru că ori de câte ori se ajunge la jocul pentru comunicare, el își dorește cu ardoare să câștige pentru a afla vești despre fetița lui. Mi se pare atât de frumos faptul că Alexandru Nedelcu este topit după fetița lui. Și Ionuț. Și Ionuț a fost afectat pentru că și el are un băiat acasă și își dorește să audă vești de la el, să știe că toate sunt bune la ei acasă. Până la urmă și până la coadă, fiecare concurent are o familie care îl așteaptă, fiecare concurent își dorește să afle ce se întâmplă în exterior, ce se întâmplă în afara emisiunii. Tigrii se gândesc deja la următorul joc pentru comunicare, se gândesc la viitoarea recompensă, ei se așteaptă ca următoarea recompensă să fie și mai mare decât cea pe care au pierdut-o acum. Ei se alină cu gândul că o să aibă suficient timp să recupereze în momentul în care se vor întoarce acasă, în sânul familiilor lor. Între timp, vulturii s-au bucurat de recompensa jocului pentru comunicare, au vărsat lacrimi de bucurie, auzind vocile prietenilor lor. A fost un moment emoționant, ca de fiecare dată. Am ajuns cu discuția și la Consiliul de Eliminare. Lui Alex Delea i s-a dat cuvântul. El a fost cel care a deschis acest consiliu spunând că nimeni nu ar merita să plece acasă. Este cel mai prost moment ca cineva din echipa Vulturilor să părăsească competiția. El spune că se vor schimba multe cu unul dintre cei nominalizați plecat din competiție, însă cu toate acestea are mari speranțe că va fi bine. În ceea ce îi privește pe cei trei nominalizați, niciunul nu-și dorește să plece acasă. Cu toate acestea, în emisiunea de marți, Alexandra Duli a fost cea mai puțin votată de către public și de la ea ne-am luat la revedere. Ei bine, dragii mei, eu sunt Angelica Iordănescu, vă mulțumesc din suflet pentru atenție. Nu uitați să vă abonați canalului meu de YouTube dacă nu ați făcut-o deja, să dați un like și un share acestui videoclip. Și forță, vulturii! Forță, tine!